astăzi am găsit mulți recări pe net, adică oameni nebuni la cap pe net, cum ar fi Valduhiș. De fapt, Valduhiș nu e nebun la cap. Sunt mulți youtuberi nebuni la cap. De fapt, un singur youtuber care este nebun la cap, care se dă mare numai din vina că bate la geam cu ușa. Bate are, te duci la școală, bate așa, bate cu mâna de la bag, cu mâna filmează fața lui și bate cu mâna la geam și cam atâta. Asta e tot ce poate să facă Vag. Și frate, deci nu-mi vine să cred, e acum câteva ore sau acum câteva zile sau o lună, ceva în gen, și nu cred că e atât de recă sau tare. Cântă el manele acolo, ca măcar se distrează ea, mai văd eu că te mai distrează. Păi, da. Mulțumesc pentru cei 6 abonați sau cât mai am abonat, nu mai am, nu știu. Am zis că nu că am știu. Am doar 6 abonați și vă mulțumesc mult. Vreau să fac un video special de 6 abonați și mulțumesc pentru atenția că a cădat sau cum se zice, nu contează. Mulțumesc pentru vizionare. Noi ne vedem în următorul episod. Și nu filmez doar 3 videoclipuri, filmez foarte des și filmez multe videoclipuri. Hai, noi ne vedem în următorul episod. Da, am uitat să spun ceva, da. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați pentru mai multe videoclipuri. Și noi ne vedem în următorul videoclip ăla cum bate ca la maneliști. Bye, bye.